La prima vedere, pare că doi oameni stau pe exteriorul unei clădiri foarte înalte. Dar nu sunt pe o clădire. Sunt pe unul dintre cele mai faimoase mega port-containere din lume. Ever Given, o navă uriașă de marfă operată de Evergreen Marine, companie cu sediul în Taiwan. Cât de mare este de fapt? Are aproape 400 de metri lungime, cam cât 4 terenuri de fotbal puse cap la cap. Are aproximativ 59 de metri lățime, iar doar adâncimea corpului navei ajunge la aproape 33 de metri, cât o clădire de 10 etaje. Practic, este un uriaș plutitor din oțel. Atât de mare încât nu mai pare o navă obișnuită de marfă, ci mai degrabă o clădire care se mișcă pe mare. Chiar și din avion, de la mare altitudine, îi poți vedea clar conturul. Dar lumea nu și-a amintit de Ever Given doar pentru dimensiuni, ci și pentru accidentul din martie 2021. Nava a eșuat în canalul Suez și l-a blocat timp de 6 zile, oprind una dintre cele mai importante rute maritime ale lumii. În spatele ei s-au adunat sute de nave, iar comerțul global a fost încetinit. Așa că, în acele zile, era foarte posibil ca un produs cumpărat de tine sau un colet așteptat să fi fost blocat chiar acolo.